Bună ziua, fraților! Și astăzi o să ne jucăm cum se numește jocul ăsta, Geometry Dash. Și știu că l-am mai făcut videoclipuri cu jocuri. Și zic să facem și noi câteva joculețe interesante. Și da, nu băgați în seamă pe bune reclamă. Nu băg. Asta cumva se mișcă singură. 5, 6. Da, și eu nu înțeleg nimic. Da, fraților, și haideți să începem. Hai că revin cu alt joc. Da, fraților, am schimbat și jocul și astăzi ne jucăm un joc. Și astăzi mi-am luat și eu caracterul acesta. Și trebuie asta, ok, col 2. Așa, suntem bine. Și acum zic să facem și noi toate nivelele acestea. De la început, că voi nu ne-ați văzut când am făcut. Eu să ne ia câteva încercări, pentru că nu sunt antrenat așa de bine, cum știți. Și după aia o să trecem și la Geometry Dash Lite și o să facem de-alea grele rău. Și o să încercăm să facem Clutterfunk-ul ăla, mă. Ăla mă enervează. Primul ăsta e ușor, după aia începe să fie greu. Și tot așa. Acum nu ne interesează de astea. Haideți să trecem al de la nivel. Ăsta e, celălalt a fost very easy, ăsta e easy. Nu e așa de greu din câte se pare. Asta aici a murit din neatenție. Și nu este așa de greu din câte se pare. Este easy, după aia pe medium și tot așa. Da, știu că nu mă place muzica, dar nu pot să dau mai încet că muzica asta nici măcar mie nu-mi place pe bune. Cine-i place muzica asta? Mie îmi place partea asta mult. Da, acum e medium. Reflex Master. Hai să trecem la asta. Puta, asta nu e așa de... Asta am uitat să sar aici. Bă, ce m-am speriat. Aici să sărim pe biluța asta. Aici, ok. Și nu mai contează chestia asta, că în afară de chestiile celelalte trebuie să sărim peste astea. Aici easy. Bă, da, aici e foarte frumoasă melodia. Mi-aduc și aminte de cele mai bune, adică, să vă zic eu, de niște chestii foarte tari. Și da, o să trecem aici. Aici când eram mai mic nu puteam să trec, dar hai să vedem. Bă, asta este o muzică cam mai cu trep, dar nu contează chestia. Aici e foarte frumoasă melodia, că știu. Ai, mamita! Trebuie să dureze ceva până facem toate astea. Și în episodul următor o să facem și cealaltă parte. În episodul următor o să facem cealaltă... Bă, mă mănâncă ceva. Chiar mă mănâncă ceva la ureche. Nu știu ce mă mănâncă, dar mă face să pierd. Ok, aici ne ducem prin găurile astea. Ai, mamita!
level complet, bă. Reflex Master. Unde suntem? Zic să facem. Că dacă facem la episodul ăsta 5.000 de like-uri, promit că fac și partea a doua. Vă promit. Că dacă nu mă susțineți, de ce mai fac videoclipurile astea, bă? Că mai bine mă las de YouTube. Easy, gata! Din prima! Haide că revin eu cu alea grele. Gata, fraților, am intrat pe asta și zic să facem. E dacă stream la Cycles, hai să-l mai facem o dată ca să vedeți și voi cât de greu poate să fie Cycles-ul ăsta. Că vede că este greu și te enervează. Și eu nu vreau să mă enervez pe video. Aici nu e ușor, vă zic. Bam, bam. Haideți să vedem. Up, up. Dan da dan da dan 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 da. Tare rău melodia, tare, tare. Ai! Aici revine după ce se termină reclama asta. Gata. Să puțin să dau să mai tare că e jale. Păi și da. Mai facem videoclipuri dacă mă susținuți. Hai mă, că aici m-am lovit singur. Bam. Hai. Aici știu. Hop, hop. Frate, nu pot acolo. Trebuie să și haideți. Uai. În episodul ăsta o să încercăm să facem Cycles-ul, după aia de episodul următor, Step-ul și tot așa. Că... Stați că să fac o chestie. Hai să facem X-Step-ul, că ăsta e greu. Deci să ne antrenăm cu cei mai grei ca să le facem pe alea ușoare. Că mi se par astea grele, mi se par mai ușoare decât alea ușoare. Pentru că alea ușoare îți bagă multe chestii. Și X-Step-ul mi-a luat multe încercări. Multe. Ai. Mi-a luat multe încercări. Și sper să îl facem. Chiar dacă l-am făcut, vreau să îl fac și pe episod. Da, asta e cel mai enervant lucru. Că acolo la avioane nu trebuie să te duci nici jos, nici în alea, nici în sus. La fel și jocul ăsta, că jocul ăsta trebuie să sari foarte mult și îți transpiră mâinile. Asta este problema în joc. Că îți transpiră mânuțele. Ai. O să faci niște tricuri.
Hai. Bine, frate, mi-a luat 2 minute și 7 secunde. Bine, fraților, și îl mai facem o dată. Da, nu cred că trebuia să băgăm seama chestia asta. Mai facem o dată, că vreau să-l fac mai clar de data asta. Și nu vreau să am atâtea greșeli, că vreau să-l fac pe tot. Bă, vreau să văd dacă mai fac o dată. Dacă mai fac o dată și acum știu. Și nu mai... Asta mă enervează cel mai mult pe mine. Acum nu o să vorbesc, că mă concentrez. Sper că nu vă supărați. Ai! Ai, caramba! Hai, mai facem o dată. Sper de data asta să-l fac. Și nu o să... Uite, v-a zis că nu vorbesc, că dacă vorbesc nu sunt atenți și nu o să vorbesc. Nu vreau să mă supărați, dar nu trebuie să vorbesc, că nu vreau să pierd. Aici știu. Ai! Asta se... Avion. Bine, fraților, cam ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare.